de treaba cu Nino. Vreau ăștia care au o problemă cu mine și Nino, care au eu o chestiune, veniți toți pe live care vreți. Vă rog eu frumos, că vă zic eu niște chestii care poate ar trebui să le știți. Că tot vă place să discutați. Dacă toți suntem în epoca asta a vorbitului degeaba și a discuțiilor fără sens, hai să vă zic eu despre ce e vorba. Eu nici n-am ascultat melodia aia care a făcut-o Nino, sincer să fiu, ca să înțelegeți. Ba da, mă, ai o problemă clară cu mine. Și o să-ți explic eu ce problemă. Am văzut că sunt niște proști care vă manipulează orice gunoi. Dar nu, Cornică, că nu cu ăla, cu Teddy, care au o problemă. Care au o problemă să vină aici că le explic eu care e treaba cu pamfletarii ăștia. Că m-am săturat de chestii de-astea. Și pamfletul ăsta de 3 lei. Te pup, gemen. Da, mă, Alex, lasă-l de la morții, măsii. Așa. Ce au zis Farin? Păi tu ai zis, mă, tu ai zis că eu vorbesc de respect când i-am reproșat de mâncare lui ăla. V-a băgat ăla în cap de mâncare, nu... Păi băi, de mâncare nu reproșezi la un cerșetor, ca să înțelegi. Vezi un cerșetor pe stradă și îi dai să mănânce. Normal, niciodată nu se scoți ochii, ți-am dat să mănânci, că ești un cerșetor. Când îi dai unui om o viață care nu mai are, care nu a avut-o niciodată, de fapt, și o dai, aia nu e că îi reproșezi. Ai înțeles? Nebunilor care sunteți ăștia, voi care le știți pe toate. Ați înțeles ce vă zic? Când îi dai cuiva de milă, nu-i reproșezi. Când dai o farfurie de ciorbă la un om pe stradă, nu reproșezi. Voi habar n-aveți. V-au făcut ăștia, vă învârt cum vor ei, numai așa, la mod emoțional. Mă, mi-a dat o farfurie de ciorbă și după aia m-a înjurat. Nu, mă, i-am dat o viață înapoi și după aia s-a pișat pe toată lumea. Ați înțeles? Și a luat, l-a pus pe ăla naș la copil, după aia s-a sucit, l-a pus pe ăla că era mai șmecher ăla, îi se părea că e mai pulă ăla, după aia l-a pus pe stres, după aia nu mai bagă în seamă pe nimeni acum, înțelegeți ce zic? S-a mutat el, că mie gunoaie de-astea care vin să dau pe lângă tine ca să ajungă undeva, după ce să ajungă undeva, după ce ajung ei undeva, nu mai se uită în jurul lor și renunță la toți și astea sunt nici de recondiționat, înțelegi ce zic? Sunt de dat foc. Asta mă că am dat boda proste. Boda proste am dat. Aia e altceva. Pentru bunici, pentru tata, pentru ăștia am dat boda proste. Nu am vorbit în viața mea cu el, nici nu știu cine e în pula mea. Mă întreba dacă mai vorbesc cu ăla sau cu ăla. Da, mă, l-am căutat pe Nino, eu îl căutam pe Nino, mâncava-și gura voastră de 25 de ani, vroiam să fie... Căutam eu pe Nino. Prost sunt că iau câteodată pe unul care n-are nicio treabă cu chestiile astea, care n-are nicio înțelegere a ceea ce facem noi și îl ajut. Asta e marea prostie, înțelegi ce zic? Donează benzină, cine te ține? Du-te și donează cu are nevoie. N-ai, mă, frate, scrie-mi dacă vrei să-mi zici ceva, nu stau eu pe... Ați înțeles? Asta e prostia. Ce să sug eu, mă? Cine, mă? Ce, mă? Ce discriminări, mă? Cu discriminare un viitor. Mă piși pe viitorul cui vrei tu, mă. Du-te în zlobos să te bată. Și la bătrânețe mă piși pe tine. Băi, am sfârșit, hai. Nu mă, m-a spărat pe oameni, că oamenii, toți oamenii, au luat de bun un cerșetor care a venit cu mila și s-a rugat și mai ales și de Cedrea s-a rugat și de tot să fie pe lângă noi, înțelegi? Și noi am făcut pentru ei, că noi
am sacrificat planurile noastre ca să fie și el inclus și după aia el a făcut pe toată lumea în gură. Sunt mare, dar sunt mic. Mă, sunt mare, bă, sunt mare, mă, să moară familia asta dacă nu sunt până aici. Dacă ți-o bag, dacă nu sare stomacul în aer. Te drecu de fraier, sunt mare, dar sunt mic. Nu, mă, sunt real. Sunt real. Voi sunt ăștia care, genul ăsta de oameni, sunt niște gunoaie. Eu sunt real și înjur când vreau și fac ce vrea pula mea. Ai înțeles? Și fix ce vrea pula mea fac. Și nu poate să facă nimeni nimic dintre voi ăștia care sunteți pe aici și vorbiți toate căcaturile de 3 lei. Inclusiv cu Nino în frunte. Ați înțeles? Despre asta este vorba. Ca să înțelegeți. Nu. Voi aveți numai de-alea. Nu te, domne, înjuri să mă că nu ești la nivelul lui. Ba da, mă. Astea sunt făcute pentru fraier, ca să poată să fie lumea așa, să nu mai fie dur, să nu mai se vorbească așa. Ai înțeles ce zic? Nu, asta este realitatea. Ba da, mă. E realitatea, mă. Ai mai băgat, tu se vede, sunt palid de ciudă. De ce să fiu palid de ciudă, mă? Băi, ți-ai dau o mână să trăiești viața mea, retardule. Și un picior cred că ți l-ai dat, sincer să fiu. Și un picior ți l-ai dat. Înțelegi? Și un picior ți l-ai dat. Crede-l pe fratele tău. Iar despre treaba asta cu banii, cu muzica, faceți o confuzie mare de tot. Faceți o confuzie. Bine mai că vin la tine eu acum, Smardoiule, Maranescu, că văd că tot îmi zici că vreau scrie-mi în privat și vin eu la tine, că mi asum pe live. Tu pe cine susții? Zi, care să știu pe ce temă vrei să ne certăm. Zi. Hai mă, Maranescule, că zici că nu sunt, că suntem tare în gură pe live. Eu sunt tare în gură unde vrei tu. Ha. Maranescule, ce faci, mă? Bună aia, Tudor e tutor. Tudor e tutor. Bă, știți de ce lumea a ajuns... Dar n-ai cum să te vezi că s-a mutat din București, Alexandrule. Știți de ce a ajuns și așa, mă? Din cauza că i-ați lăsat pe toți să vi se sui în cap, mă. Și de asta e lumea așa. Hai mă, Maranescule. Nu mă, sunt tare în gură, adică la tine în gură sunt tare, Vicențiu. Sunt tare la tine în gură. Când ți-o bag, sunt tare la tine în gură. Lasă-mă, da, o să citesc în privat. Hai mă, Maranescule, ce faci, mă? Vino ca să vezi că sunt tare și la tine în gură sunt tare. Slugile. Nu sunt nebun, mă, bă, tu vorbești mie de fumat, bă, cretinule. Bă, gunoiule, șobolanule, ești un gândac, ești prost la cap. Mă aprind repede. Păi da, vino să mă aprind peste tine, să vezi cum e foc și tu. Aoleu. Aoleu, vai de capul meu. Am vrut așa doar să vedeți ce gunoaie de oameni sunteți. Hai, dați-vă în slobos de cum vă cheamă pe voi, o ce moloz sau cum vă zic.